Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Când totul părea a fi la apogeu, când luminile succesului străluceau mai tare ca niciodată, Halil Ibrahim a făcut inimaginabilul. A lăsat totul în urmă. Nu a fost o decizie pripită sau un act de rebeliune, ci o șoaptă profundă din sufletul său care l-a ghidat, puțin câte puțin, înapoi la originile sale. Covoarele roșii, interviurile, aplauzele asurzitoare și lumea frenetică a faimei au rămas ca un eco îndepărtat. În tăcere, cu aceeași discreție care l-a caracterizat întotdeauna, a împachetat mai multe amintiri decât obiecte și a plecat în liniște. Destinația sa nu a fost o insulă paradisiacă sau un oraș european, ci ceva mult mai intim. Patria sa. Acel loc în care a crescut, unde zilele treceau între râsete simple și tăcere împărtășită, a devenit refugiul său. Acolo, unde aerul are o aromă distinctă și străzile își amintesc încă numele copilăriei sale, Halil Ibrahim a găsit ceva ce pierduse fără să vrea: pacea. Pașii lui, acum mai lenți, merg pe cărări familiare, printre case care nu și-au uitat istoria. Fiecare colț îi vorbește, fiecare copac șoptește o amintire. Nu mai are nevoie să repete scenarii sau să ascunde emoții în spatele unui personaj. Aici, poate fi pur și simplu el însuși. Vecinii l-au văzut sosind fără camere de filmat, fără anturaj, fără armura actorului. L-au văzut îmbrățișându-și mama cu un tremur în ochi, mângâind vechea poartă a casei sale ca și cum ar fi fost o comoară și stând mult timp privind cerul copilăriei sale. Nimeni nu i-a pus întrebări. Nimeni nu l-a judecat. În acel colț de lume, Halil Ibrahim nu este vedeta ecranului. Este fiul, prietenul, băiatul care a visat cândva să cucerească lumea. Și acum, după ce a făcut-o, a decis să se întoarcă de unde a plecat. Industria, desigur, i-a observat repede absența. Proiectele erau puse în așteptare, apelurile rămâneau fără răspuns, angajamentele rămâneau neexplicate. Dar Halil Ibrahim nu a căutat niciodată justificări. Pentru că uneori sufletul are nevoie să se oprească, să se privească în față și să-și amintească de ce a început totul. Succesul poate fi o cușcă aurită dacă uiți valoarea esențialului. Și el, cu o claritate dezarmantă, știa că era timpul să respire din nou cu pieptul deschis. Nu era o retragere sau un ultim rămas bun, ci o reconectare. Ca și cum ar fi avut nevoie să-și reîncarce inima înainte de a o deschide din nou lumii. Acolo, printre cei dragi, s-a întors la scris, compus, râzând, fără să se gândească la camerele de filmat. A fost văzut cântând la chitară sub un copac străvechi, împărțind ceaiul cu bunicul său și plimbându-se desculț prin peisajul rural, așa cum făcea în copilărie. Acea simplitate, acel adevăr gol, era tot ce-i trebuia pentru a se simți din nou viu. Unii credeau că o făcea din dragoste, alții din epuizare. Dar, în realitate, o făcea din necesitate. Pentru că până și cele mai puternice suflete au nevoie de refugiu. Pentru că uneori cele mai importante aplauze sunt tăcerea. Și a înțeles. Fiecare zi în patria sa era o mângâiere pentru suflet. A redescoperit aromele copilăriei sale, vocile care l-au învățat să fie cine este și acel ritm lent care contrastează atât de puternic cu rapiditatea faimei. Rețelele sale de socializare au rămas inactive. Nu au existat anunțuri, nici fotografii strategice, nici mesaje criptice. O absență care a vorbit de la sine. Și, paradoxal, tăcerea lui a spus mai mult decât orice declarație. Următorii săi au început să simtă că ceva se schimbă. Dar, departe de a fi supărați, mulți au înțeles. Pentru că adevărata dragoste pentru un artist înseamnă și să-i permiți să dispară atunci când este nevoie. Și în acea dispariție, Halil Ibrahim și-a găsit renașterea.
Privirea lui, odinioară împovărată de responsabilități, a devenit mai ușoară. Zâmbetul lui, mai larg și mai puțin reținut. Nu era o evadare, ci o întoarcere cu un scop. Ca și cum băiatul care odată visase la scenă ar fi vrut să se reconecteze cu bărbatul care devenise. Și acea reuniune nu putea avea loc decât acasă, unde a început totul. Au fost cei care au vrut să caute dramă acolo unde nu exista. Presupuse crize, dezacorduri cu producătorii, dezamăgiri în dragoste. Dar adevărul era mult mai simplu și mult mai profund. Halil Ibrahim avea nevoie doar să respire originile sale. Și asta este neprețuit și nu există niciun titlu senzațional care să acopere totul. Pentru că există decizii care pot fi înțelese doar din inimă. Între timp, oamenii din patria sa l-au primit cu aceeași căldură ca întotdeauna. Nu au existat autografe sau strigăte. Doar îmbrățișori, pâine împărțită, după amieze lungi de conversație. Timpul acolo are un ritm diferit, iar Halil Ibrahim s-a lăsat dus de el. A redescoperit ce înseamnă să trăiești fără grabă. A învățat că uneori cel mai curajos lucru nu este să mergi înainte, ci să te întorci. Și astfel, în acea aparentă liniște, ceva din interiorul lui s-a reorganizat. Întoarcerea la rădăcini nu l-a îndepărtat de artă, ci l-a adus și mai aproape de esența sa. Și când va decide să se întoarcă pe ecran, o va face cu o perspectivă nouă, mai sinceră, mai profundă. Pentru că acum nu mai acționează dintr-un loc de exigență, ci din plenitudine. Dintr-o inimă care a știut să se întoarcă acasă când avea cea mai mare nevoie. Poate că asta îl face diferit, ceea ce se conectează cu atâția. Acea capacitate de a nu se preface că are o forță de neînvins, de a se arăta uman, sensibil, real. Într-o lume în care toată lumea aleargă, a ales să se oprească. Într-o industrie în care toată lumea caută să fie văzută, a ales să dispară pentru a se regăsi. Și de aceea, când se va întoarce, nu va mai fi la fel. Pentru că întoarcerea în țara natală nu a fost un rămas bun de la lume, ci un profund da pentru sine însuși. Și acel da, deși tăcut, rezonează mai tare decât orice aplauze. Pascali